ești ochelarist, ochelaristă și porți ochelari permanenți cu dioptrii pe plus sau pe minus. Adică ce înseamnă asta? Înseamnă că ești miop, cum sunt eu, bună, acum văd, așa, sau hipermetrop, oapă. Vine un moment în viața ta, în jurul lui 40 de ani, cam de la 40 de ani încolo, când optometristul tău, nu e aici acum, dar o să-l băgăm și pe în cadru, când optometristul tău îți va prescrie două rețete. Una pentru, zi tu, una pentru aproape, exact, și una pentru departe, bravo, exact. Adică, soluția old school este să-ți faci două perechi de ochelari. Unii pentru departe și unii pentru aproape. Și să tot alternezi între ei, cum făcea bunica mea. Poți însă să scapi de această corvoadă cu o singură pereche de ochelari care au lentile inteligente și care te ajută să vezi și aici, și aici, și aici. Bun. Acolo, încolo, departe. Fă cunoștință cu lentilele progresive. Adică ce sunt astea? Sunt niște lentile multifocale care combină rețetele de departe și cele de aproape. Da? Bun, știm, poate ai auzit de ele de la soacră ta, de la bunică ta, sau poate că le asociezi cu vârsta înaintată. Dar ceea ce poate tu încă nu știi, că n-ai de unde, că nu ți-am zis, este că lentilele astea sunt foarte șmechere și combină tehnologii de ultimă oră, care îți pot ușura viața încă de la 40 și ceva de ani, când vederea ta la aproape începe să se șubrezească din cauza îmbătrânirii naturale a cristalinului, adică lentila care face zoom în mod natural. Nu știai cu ai, acum știi. Progresive. Adică lentilele astea sunt o chestie foarte șmecheră care te ajută să vezi la aproape, deci distanțe de 40-50 cm și la distanță. Dar mai au o chestie și mai șmecheră. Adică te ajută să vezi și la distanțe intermediare de 2-4 metri. Adică distanțele alea în care de obicei tu faci trebi pe la computer sau interacționezi cu clienți sau cu colegi. Lentilele astea se fac de la zero, special pentru nevoile tale cotidiene. Le pui la ochi dimineața și le scoți seara. Purtatul lor necesită un mic exercițiu însoțit de răbdare și de voință. De asta și există cele 3 luni de acomodare. 3. Optometriștii noștri, care din fericire nu mai sunt aici, așa, te vor învăța cum să te deprinzi cu ele. Factorul psihologic este cel mai important. Adică trebuie să vrei. Și vrei. Vrei. Că nu vezi! Vrei. Nu văd! Nu văd! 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 Văd!